Astăzi vom reacționa la secrete și teorii despre Skibidi Toilet 61. Ok, băieți și fete, a apărut un nou episod din Skibidi Toilet și am văzut din thumbnail că este vorba de o speaker woman. Noul caracter este speaker woman. Hai să vedem care-i treaba. Vom reacționa la tot videoclipul. O să încercăm să ne uităm după anumite... Hopa! Ia vedeți că deja am văzut ceva secret, băieți și fete. Ia vedeți deja. Asta e semaforul. Și vedeți chestia asta verde aici, că parcă seamănă cu fumul ăla verde pe care l-avea agentul înainte, la celelalte alea. În fine, după o să ne uităm la, știți, fata aia la care reacționăm noi, care ne arată secrete și nu știu ce. Chiar sunt foarte curios. Hai să vedem care-i treaba. Let's go. Ok, mamă, ăsta nu mai are mână. Ăsta nu mai are mână, săracul de el, bro. Oh my god, nu mai are mână. Oh, shit! Ok, au venit ăștia cu arme. Oh my god, cine e ăsta, bro? Văzut, ce-i toaleta asta? Bro, ce-i toaleta asta? De ce are doi ochi? Ok, am foarte multe întrebări. Am extrem de multe întrebări, ok, e ciudat. Ia uite pe sora noastră. Da, mă, da. Let's go. Wow. Mamă, cu cuțitele, bro. Ok, sunt foarte multe chestii pe care nu le înțeleg, dar o să uit la videoclipul ăla. Mamă, cum face? Ok, se pare că speaker woman e ce trebuie. Let's go, girl. Da, mă, da, bravo. Let's go. Uite, au venit și ăștia să danseze. Mamă, cât de tare, bro. Ok, foarte tare. Știți că data trecută, nu mai știu dacă era episodul trecut sau celălalt episod, era ceva, o chestie specială numai cu speaker, man. Da, mă, da, let's go, nice. Ok, băi și fete, și acum vom reacționa la speaker woman, Skibidi Toilet, all secrets, easter eggs, analizi și teorii. Hai să vedem la fata asta, let's go, tot ce am ratat, practic, let's go. Finally, episode 61 has been released. Let's go. In this video, I will tell you all the secrets of this episode, and you will also find out why TV men are traitors. Ok, deci că o să aflăm de ce TV men sunt trădători? What? Where do mutants get such technology? De unde au mutanții așa mare tehnologie? Also, why is a civil war between agents possible? Also, you will Ok, și de ce s-ar putea să se bată ăștia între find ei? out where this new mutant came from. Și o să afli de unde a venit acest nou mutant. Ok, chiar vreau să aflu chestia astea. Bă, dar de ce sunt TV men trădători? Nu înțeleg. We'll also think together about what will happen in the new episode. Hai să vedem. Friends, you're on the channel. Subscribe to the channel and press Subscribe the like aici, hai să vedem, fraților, de ce sunt ăia trădători. Chiar sunt curios. And let's go. The episode begins with a fleeing agent who is trying to save his life, and we can immediately notice that the location has changed again. S-a schimbat din nou locația. We know that in previous episodes the action took place somewhere in Europe. Undeva în Europa era Now it asta. seems to me that they have returned to the United States. Acum e în USA, vedeți că aici arată mai nașpa. În Europa arăta bine, era arhitectură, era frumos, era totul perfect, aici arată nașpa. Perhaps a war is happening somewhere in Florida, but also write your theories in the comments. Ia crede că e în Florida. Second agent, who turned out to be not as fast as the first. Uite, la noi era rapid și uite vine asta. Skibidi taxi that instantly destroys the poor agent. Skibidi taxi. And we see that this mutant is quite fast. Perhaps he reviewed The Fast and the Furious. Fast and Furious. Ia uitați-vă la el. But after the agent's shot, he loses control of the car and he explodes epically. Uite, deci după ce i-a dat, adică e rapid, dar nu-i prea îndemânatic, adică după ce i-a dat agentul, ai văzut că și-a pierdut controlul. And we can notice that this is the same paralyzing ray that we saw in episode 54, as well as in episode 55. But E aceeași armă, paralizing rate. unfortunately, such rays did not harm the Skibidi skull, and it becomes clear that they act only on small targets. Ok, și ci că arma asta pe care o folosesc ei nu merge pe mutanți șmecheri, doar pe de-astea micuți. Three agents, and also that frightened agent who did not stop running. And in the same frame, we notice our secret agent Ia uite-l, bă, l-am văzut acolo, ia uite-l, fraților, agentul, cum stă. who seems to be trying to hide from prying eyes. And we also don't see the green light that was in episodes 57. Nu mai vedem But lumina. there is no point in talking about him for a long time, since it is not yet clear to us why he's always watching the agents. Da, momentan, fraților, nu mai are rost să vorbim despre el, pentru că asta face asta toată ziua. Pur și simplu, se uită la agenți. De ce? Întrebarea e de ce n-avem răspuns. Of course, there are several theories, and I Sunt talk multe about them teorii. in my videos. But for now, we leave everything as it is and move on. Next, we see a new mutant, and this is Jared Leto Mutant or nou. Morbius.
Ok, Jared Leto or Morbius. Din filme. Știți că au foarte multe personaje din filme. In fact, this is a blogger under the nickname Penguin Zero. Oh, sau e Charlie, Moist Critical. Bă, și eu m-am gândit la el, fraților. Nu știu dacă știți pe Charlie, Moist Critical, e un YouTuber din afară. Mamă, ce tare, bro. Let's go. A pretty big guy on YouTube. And he made some kind of video about Skibidi toilets, but honestly, I'm not particularly interested in watching it. Deci că a făcut un videoclip despre Skibidi toilet, nu m-am uitat. Mamă, bă, eu mă gândeam că el, fraților, dar mă gândeam că el pentru că avea părul lung și barbă și nu e singur om din lumea asta cu părul lung și barbă. Bro, ce tare. Deci l-a băgat pe Charlie aici, da. Perhaps he somehow hated Defuk before and now Defuk has answered him. Defuk also posted photo on Instagram. Uite, și el a confirmat. Penguin Zero Skibidi Toilet. Adică Penguin Zero e cum îl cheamă pe Charlie. And wrote nickname Penguin Zero in the description. So we can confidently say that it is this blogger. Da, ok, este Charlie. Ok, frăților, nu știu de ce. Eu m-am uitat la videoclipurile lui, dar nu știu de ce. De ce l-ar băga pe ăsta aici? Further, we see that he is quite well equipped. In the center, we see some kind of grill. On top, we see many multicolored buttons, which in my opinion are useless. He also has 2 missiles. But what is most interesting are the spotlights, and here I have a lot of questions for this guy. Ok, bun, și ce e foarte interesant pe lângă abilitățile pe care le are ca orice Skibidi Toilet, are acele lumini, acele faruri. Where did he get such technology? De unde a luat așa de mare tehnologie? Perhaps the mutants grabbed one of the TV men, and then the scientists studied their technology and added to the new mutants the same. Uitați-vă dacă există într-un fel aceeași tehnologie cu lumina ca și la TV men. Hypnosis as the TV men. And the second option is that the TV men are traitors. Mamă, let's go, băi, și fete, deci de-aia sunt trădători. Deci uitați-vă, fraților, că această tehnologie poate să fie luată doar prin 2 moduri. 1. Ori cineva a răpit un TV man și a luat tehnologia de acolo, ori TV man i-a dat tehnologia la aia, gen. Pentru că sunt trădători. Some of them secretly collaborate with toilets. Și colaborează cu toalete. Personally, I don't trust the TV men. Și că n-am încredere în TV men, nici eu. Since they have proven to us many times that you can't always rely on them. If there is danger, they run away and don't save anyone. And I have already said many times that perhaps they will betray agents in the future. But as always, these are my crazy theories. Then we see how Jared launches his cinema, and all the agents hide their faces from the light. And at that moment, Jared destroys everyone, and only our operator remains. Bun, deci distruge pe toată lumea. Ăsta era pregătit, Moist Critical, să îl omoare și pe ăsta. By the way, take a closer look at these illusionistic tricks. Jared passes through space or splits into parts. Jared, de ce îi zice Jared, bro? And what about his eyes? They are very strange. Ok, ochii lui sunt foarte ciudați. Maybe this is a joke associated with this blogger, but also write your theories in the comments. Bă, nu știu dacă ar putea să fie o glumă cu el, că nu știu. And by the way, I have a theory that perhaps Jared and the taxi driver are astro toilets, because the taxi driver is very similar to a drone from Mars, and Jared has a lot of multicolored buttons on the panel like space rockets. Ok, ea crede că astea putea să fie astro toilets, adică toalete care nu sunt din galaxia noastră, pentru că, în primul rând, cum îi spune, fraților, prima toaletă putea să fie un roboțel de pe Marte și ăsta are foarte multe butoane acolo, ca navele spațiale. And another proof is this strange illusionistic movement. And it's a very similar movement like the astro toilet from episode 53. But still, these are just theories. And I'm interested to hear your opinion on this, so be sure to write in the comments. Let's go. But then a speaker woman appears. And who didn't speaker know? Woman. In recent videos, I said that in episode 61 there would be a speaker woman. But unfortunately, no one believed me, and everyone said that it was TV men. Oh my god, dar chiar, fraților, ea a zis, mă, păi știam eu că a zis ceva de speaker woman. Fata asta a zis, dacă nu mă credeți, uitați-vă la episodul meu trecut, Skibidi Toilet 60, Secrete și Teorii, ea a zis că acolo sus este o speaker woman. Ok, dacă nu știu dacă e speaker woman, pentru că vedeți că asta e cu roz, cu astea, acolo nu era nicio culoare. But I was right. I also said that perhaps speakermen will protect the city from mutants, and this was also confirmed. Uite, vedeți că aici erau foarte mulți speakermen. The speaker woman is wearing headphones and in a red suit. And by the way, in episode 24, there was a black speakerman who was in the same suit. And in this video, I said that this speakerman is special. So if you are interested, you can watch this video. Then there was a very funny moment. The speaker woman pretended to be surprised. And one might say she humiliated poor Jared by applauding him. And then ok, a fost surprins, a aplaudat și după l-a umilit pe ăsta.
We see how she reflects Jared's rocket, and she did it with the help of sound. Such a trick was also performed by TV Man Titan and Speaker Man Titan, and I will say that this is a pretty strong ability. We also noticed that Speaker Woman is not affected by the light of the mutant, and I think ea nu e afectată de acea lumina mutantului. this is due to the fact that the speakers don't have eyes, and they move with the help of hearing like bats. Also, the Speaker Woman has a red speaker the same as the Speaker Man Titan, and there are 4 holes in it for objects. We see how she takes daggers and with the help of sound releases them into the eyes of the mutant. Then we see how the Speaker Woman, with the help of sound, epically jumps on the Ia mutant's uitați-vă cum head, face, face, merge cu sunetul, rupe and we tot hear a Speaker funny Woman. scream. And for those who don't know, I'll explain what kind of scream it is. Ce care From this blogger under the nickname Penguin Zero. Let's go! Știți mimul ăsta, fraților, cu Charlie? Wow! And this is clearly a joke from the Defuk, but Ce to me I tare. really liked it. And then we see how Jared Leto is trying to save himself in order to film in the second part of Morbius. But unfortunately, the Speaker Woman does not leave him a single chance and the mutant dies. Mutantul a murit, Speaker Woman a dat cu el de pământ. And then we see a very familiar gesture of help, which we also saw in episode 24. But I also noticed a strange backpack on the Speaker Woman's back. Hopa, avea și un rucsac, ăla nu l-am observat. Perhaps it's a jetpack or just a backpack with a weapon, for example. Write your theories in the comments, and then we see a happy ending. The Speaker Men are dancing, and even the large Speaker Man was dancing. Although I didn't notice that before they would dance. And we also see the ships of the Speaker Men. Everyone dances. Păi și de unde-i ăla, agentul? Episode ends there. Și ce să terminat We episodul? have already talked about some theories in the video, and now we will think about what will happen in the next episode. Ce o să se întâmple în următorul episod, ia? In my Ce opinion, I credem? think this episode was more entertaining. But still, we saw the long-awaited new agent, and there are 2 episodes left until the end of the season. Mai sunt 2 episoade până când se termină sezonul. And I have several theories about what could happen in the next episode. The first theory is that the next episode will be with the Titans as they again free the cities from toilets. Ok, ea crede că în următoarele episoade o să fie titanii care o să bată toaletele și o să le scoată din oraș. Episode was calmer, which means the next episode should be very spectacular. The second theory is that in episode 62, the TV Man Titan will appear, since there are 3 Titans in this preview. But I can't even imagine what will happen in the episode with TV Man Titan. Ok, vrea să apară din nou TV Man So I Titan, can't tell crede. you about it, but you can write about it in the comments. Scrieți la The third comentarii, theory, da. but it is unlikely, is that the Titans will fight with the Scientist and G-Man, but the chance is very small that this will happen. Ok, sau crede că s-ar putea să se bată ăștia, titanii cu G-Man But if și this cu happens, oameni de I think știință. that one of the Titans will die, because the Titans are now much stronger than the toilets. And when the TV Man Titan appear, then the mutants will not have a chance to win. But in truth, not everything is so simple. Perhaps TV Da, Man momentan, fraților, ăștia titanii sunt mult mai buni, știi ce zic? because we don't know what can be expected from TV men. It will also not be fair if there are 3 Titans together against mutants. Da. So I doubt that all the agents will unite. Nu știu ce face, nu crede, și nici eu nu cred că o să se unească agenții. Eu cred că trebuie să vină momentul ăla în care toaletele să-i domine pe ăștia, pentru că în general ei au dominat toaletele. Perhaps if there is a strong threat, for example, from astro toilets, the commander of all mutants will personally intervene in the war. Da, And poate by să the way, vină about the mutant condamnatul. commander, in this video I talked in detail about the astro toilets and the situation in the Ok, băi, și uite, aici am văzut videoclipul ăsta. Bun, aici s-a terminat. Scrieți voi la comentarii ce credeți că se va întâmpla în episodul viitor.